Bun, o să încerc pe scurt să explic despre formular și cum el funcționează, da? Aici că de datele de bază, nume client, adresă, date, în parte tip material, iarăși indică și așa mai departe, iarăși tot așa, ce tip de material, culoarea, ce tip de material, aici aveți tipul de fixare, vizibil ascuns, și ajungem la baza unei casetele, da? Casetate este așa o clasificat, respectiv când apeși casetă apare imaginea și apare distanța. Nu, aici puneți lungimea, așa, 2000, așa aici, de exemplu, 1500 lungime. El automat calculează numărul de lamele și distanța între ele, sau distanța de sus, de la prima lamea până la următoarea lamea. Dacă schimbăm altă lamea, atunci se schimbă și distanța. Și dacă ne coborăm mai jos, aici avem metri lineari de fâșie, avem din ce e creat e. Dacă e, de exemplu, e sistemă, dacă e ascunsă și dacă e vizibilă, da? El de bază e ca, deci dacă e vizibil, atunci se dispare, da? Vizibil. E că dispare aici doar vizibil, și pe superior și pe exterior. Respectiv, aveți alt tip de jaluziele, atunci apăsați jaluziele, deschidem aici nucaiul, asta, da? Avem. Iar și îl faci calcul automat după ce este, da? După datele care sunt. Dacă schimbăm 2300, el o să schimbe datele și o să schimbe și numărul de lamele, distanța între ele. Dacă schimbăm alt model, la fel. Și tot așa mai departe, el o să fie și jos și o să facă și jos modificările. Iar că o să fie 90 de metri lineari de fâșie, trebuie pentru respectiv astea două garduri, el sumează tot. Ca metri pătrați de gardă avem atâția. Indicatori sau alte măsuri se pot indica cât dorim noi. Și formularul ăsta, după printare, el merge în producere. Adică, el se arată în felul următor, e ca așa se vede, da? El merge în producere și oamenii văd ce și cum și trebuie să producă și la ce distanță trebuie să asambleze gardul. În cazul asta e așa, detalii superficiale. Dacă o să fie prezint interes, atunci o să prezintă mai multe. Aici sunt mai multe module, da, parapeți iarăși, de care vreți, unghiular, drept și așa mai departe, schimbă imaginea și la fel se schimbă și calculul. Aici sunt portițe și mai multe alte. Tot ce e necesar și poate fi inclus sau ce se poate de produs, tot se poate de inclus în fișierul respectiv.